Pe data de 3 ianuarie 2019, China a devenit prima națiune care a aterizat o navă spațială pe fața întunecată a Lunii cu succes. Această realizare incredibilă demonstrează cât de impresionant a devenit programul spațial chinez. Cu cel mai mare număr de lansări anuale și capabilitatea de a trimite oameni în orbita Pământului, programul spațial din China este considerat în prezent ca a fi unul dintre cele mai puternice din lume, dar, în ciuda succesului său, există și o parte întunecată. Din cauza standardelor de siguranță șubrede, de cele mai multe ori rachetele sunt lansate pe deasupra zonelor locuite și câteodată se prăbușesc în orașe sau sate dens populate. În acest videoclip vom vorbi în primul rând despre motivul din spatele lansării navelor spațiale chineze pe deasupra orașelor. Vom explora de asemenea și cum încercarea de dezvoltare a rachetelor reutilizabile ar putea rezolva complet această problemă. În mijlocul războiului rece, Uniunea Sovietică și Statele Unite își demonstrau în mod constant progresele făcute în domeniul armelor nucleare și tehnologiei rachetelor. În 1957, sovieticii au lansat primul satelit în orbita planetei noastre și China a realizat că trebuie să își creeze propriul său program spațial pentru a ține pasul. În decursul a două decenii, China a construit trei platforme de lansare principale capabile să trimită rachete și sateliți în orbită. Aceste platforme au fost construite la mii de kilometri în interiorul continentului pentru a le face mai puțin vulnerabile atacurilor inamice. Însă acest lucru a venit cu un preț din cauza faptului că rachetele trebuiau lansate direct peste zonele populate. Atunci când se alege un loc pentru construirea unei platforme de lansare, sunt câțiva factori care trebuiesc luați în considerare. Pe măsură ce o rachetă părăsește suportul de lansare, aceasta se ridică și atinge viteza necesară pentru a ajunge în orbita Pământului. Din acest motiv, platformele de lansare sunt situate de obicei pe coastă, unde părțile evacuate ale rachetei pot cădea în ocean, fără să provoace daune materiale sau să accidenteze oameni. Un alt factor care determină locația platformelor este latitudinea. Cele situate în apropierea ecuatorului beneficiază de viteza de rotație pe care o are Pământul acolo, ceea ce înseamnă că racheta necesită mai puțină energie pentru a ajunge pe orbită. Totuși, în mijlocul războiului rece și din cauza tensiunilor extreme, China le-a construit în interiorul și în partea nordică a țării. De-a lungul anilor 60 și 70, China a devenit rapid una dintre cele mai importante puteri în domeniul spațial, creând rachete avansate pentru acea perioadă cu ajutorul cărora au și recuperat diversi sateliți, însă, în graba de a ajunge din urmă programele spațiale din America și Uniunea Sovietică, standardele de siguranță au devenit o prioritate din ce în ce mai mică. În 1996, chinezii au lansat Long March 3B, cea mai mare rachetă construită vreodată de ei. De îndată ce a părăsit platforma de lansare, racheta a deviat de la cursul său și s-a prăbușit 20 de secunde mai târziu într-un sat din apropiere. A fost raportat decesul a 6 persoane civile, însă mulți experți din exteriorul Chinei estimează că numărul victimelor ucise a fost în jurul a câteva sute. Chiar dacă acest dezastru a fost cauzat de o eroare neașteptată a rachetei, nu a oprit China din a lansa peste zonele populate. În ultimii 10 ani au apărut tot mai multe rapoarte potrivit cărora rămășițele rachetelor s-au prăbușit peste casele oamenilor. Multe dintre lansările efectuate de către China sunt desfășurate pe platforma de lansare Xichang. Atunci când Long March 3B a fost lansată, cele patru rachete de rapel care aveau scopul de a propulsa racheta pe orbită au fost ejectate înainte de terminarea primei etape de lansare. Cu toate că responsabilii au încercat să arunce aceste rachete în zonele nepopulate de pădure, sunt în jur de 14 sate care se află pe traiectoria platformei de lansare. Cu câteva zile înainte ca lansarea să aibă loc, guvernul a trimis mai multe avize de evacuare localnicilor, spunându-le să oprească alimentarea aparatelor electrice și să găsească un loc sigur unde să se ascundă. Pentru a înrăutăți lucrurile și mai mult, racheta Long March B a folosit combustibil hipergolic, care este extrem de toxic, prin urmare, localnicilor li s-a comunicat să stea departe de rămășițele rachetei prăbușite. Fiecare națiune are propriul său stil unic de a opera, dar istoria Chinei legată de spațiu a făcut ca multe alte state să își piardă încrederea în ei.
În ciuda faptului că are unul dintre cele mai avansate programe spațiale din lume, chinezilor nu le-a fost permis niciodată să participe la misiunile de pe Stația Spațială Internațională. Cu toate că guvernul chinez ar contribui cu sume uriașe de bani care pot fi reinvestite în programele spațiale internaționale, Statele Unite Americane le-a interzis în mod oficial să ia parte la misiunile de pe Stația Spațială Internațională pentru că se tem că scopul Chinei este de a fura tehnologie. Atunci când vine vorba de normele de siguranță în spațiu, nu este surprinzător faptul că nu este permis să se alăture programelor spațiale internaționale. Cu toate acestea, China se ocupă în prezent de problemele pe care le are cu lansarea rachetelor. O nouă platformă de lansare a fost construită pe insula Hainan, ceea ce va permite lansarea rachetelor pe deasupra mării și nu a satelor populate. China a început să adauge aripi de grilă pentru rachetele noi, similare cu cele folosite de Falcon 9. Această ajustare oferă rachetei abilitatea de a se dirija singură atunci când cade din cer. Cu toate că această nouă îmbunătățire este un prim semn că China încearcă să dezvolte rachete reutilizabile, cel puțin vine cu avantajul că poate salva oamenii inocenți care sunt puși în pericol de părțile rachetei ejectate în timpul treptelor de lansare. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!